Au venit colindătorii de la Școala Populară de Artă Corneti la ultima ședință ordinară din ana Consiliului Județean Dolj. Consilierii au ascultat și au aplaudat, după care au trecut la ordinea de zi și au aprobat toate proiectele de hotărâre. Președintele Consiliului Județean Dolj a venit și cu veștile bune, prin care județul va beneficia de fonduri de câteva sute de milioane de euro. Mi s-a aprobat Planul Județean de Tranziție Justă. Proiectul pe care și programul pe care împreună l-am lucrat, Consiliul Județean și, bineînțeles, cu observațiile și cu votul dumneavoastră, a fost avizat de Comisia Europeană. Doljul este printre cele 6 județe din țară care beneficiază de fonduri pe programul de tranziție justă. Suntem județul care va primi 412 milioane de euro. Până la finalul programului vor fi create aproape 2000 de locuri de muncă. 1000 de întreprinderi vor beneficia de sprijin în vederea diversificării economiei și creării de locuri de muncă. Peste 5600 de persoane vor beneficia de reconversie profesională, minim 4000 de gospodării vor putea beneficia de statutul de prosumator. În total, toată regiunea Olteniei va beneficia de 1,2 miliarde de euro.